ce este interesant la Școala Ferdinand este că a devenit așa un punct de atracție al comunității din zonă, activând într-o comunitate care este eterogenă atât din punct de vedere socioeconomic cât și etnic. Și cumva sunteți persoana care ați transformat școala. De asta am vrut să discutăm și să ne spuneți care este secretul, cum devine o școală de cartier, școală inclusivă și școală dorită de toți părinții. Au fost niște ani și au fost niște pași pe care i-am făcut. Mai întâi am descoperit care sunt vulnerabilitățile comunității noastre, care sunt familiile care au nevoie de sprijin. Am început mai întâi cu burse sociale și cu ce era la îndemâna noastră, rechizite, ce era disponibil la nivel de comunitate locală sau la nivel de minister, ca și fonduri. Apoi am înțeles că trebuie mai mult și am avut și bucuria să avem parteneri care aveau expertiză pe zona aceasta. Spre exemplu, de 4 ani de zile există o fundație Inocenți care lucrează cu 25 dintre cei mai dezavantajați copii din punct de vedere economic și social, pentru că ei au familii numeroase sau au familii cu părinți plecați în străinătate sau au familii fără educație sau cu educație precară și atunci era nevoie să intervenim noi. Dar în decursul timpului am mai avut proiecte pe fonduri europene care ne-au demonstrat că noi, profesorii și noi ca școală, suntem cei care trebuie să atragem și să găsim soluții, să cunoaștem mai bine familiile, să știm ce se întâmplă cu fiecare copil, care sunt nevoile lui, care sunt talentele lui, ce îl bucură pe acel copil, ce îl face fericit, ce îi este greu să facă. Și așa ne-am apropiat de familii și datorită faptului că ne-am ținut de cuvânt, că am fost serioși, părinții și familiile au căpătat încredere în noi și își trimit copiii la școală, știind că aici găsesc locul potrivit pentru dezvoltarea copiilor și mai ales își doresc foarte mult, mai ales familiile dezavantajate, ca propriilor copii să nu mai aibă parte de o viață ca a lor, ci de o viață mai bună. Ce am mai făcut este că am fost atrași de ideea de a aduce părinții și familiile la școală și partenerii. Și atunci am făcut evenimente prin care partenerii s-au cunoscut între ei, fiecare având altă expertiză, pe zona socială, pe zona culturală, pe zona, știu eu, de expertiză în ecologie și așa mai departe. Și în aceste întâlniri aveam grijă întotdeauna să invităm și comunitatea locală, reprezentanții ai primăriei sau reprezentanții ai direcției de administrare a școlilor sau consilierii locali, mai ales în ultimii 5-6 ani. Și atunci au văzut că aici se întâmplă niște lucruri, competiții sportive, care de asemenea unde invitam cât mai mulți reprezentanți ca să ne cunoască mai bine. Și apoi am început să instituim așa un fel de obicei. În calendarul nostru figurează niște sărbători ale noastre. Am început cu un târg al toamnei, care a avut un succes fantastic și a adus împreună familiile, profesorii și toți angajații școlii. Am făcut diverse lucruri împreună, am gătit, am împletit coronițe de flori, am învățat despre bogăția toamnei și așa mai departe. Și părinții ne-au spus, mai chemați-ne, ne mai dorim. Și atunci am făcut și un târg de Crăciun și de Paști și de Ziua Familiei, care este pe 15 mai. Și am început de Ziua Copiilor, bineînțeles. Și aceste sărbători, practic, au devenit prilej de atracție pentru familii de a fi în interiorul școlii, de a participa. Sau primăvara, când e nevoie să reamenajăm grădina. Și părinți, și copii, și profesori, și toți suntem în grădină și lucrăm împreună. Și așa am devenit mai apropiați, ne cunoaștem mai bine, ne știm cine suntem, îndrăznim să vorbim deschis, nu mai ascundem nimic și ușa este deschisă, poarta este deschisă și atunci s-a întâmplat că suntem împreună și
colaborăm foarte bine. S-au schimbat între timp în asociație președinții asociației de părinți, dar au preluat unii de la ceilalți și Asociația de Părinți este un mare sprijin pentru comunitatea noastră. Acum, în pandemie, când am fost toți acasă în situația de urgență, Asociația de Părinți a găsit, postând pe pagina lor de Facebook, un apel către cei care au un plus sau cei care au renunțat la anumite aparate electronice și am făcut 135 de aparate electronice care au fost donate copiilor care nu aveau niciun fel de mijloc de a comunica și de a participa la lecții. Ce am mai făcut în timp este că am fost foarte atenți la structura claselor. Nu am... Ele sunt cât de cât asemănătoare. Suntem atenți la numărul de copii la clasă, la numărul de fete și băieți dintr-o clasă, la o distribuție cât mai echitabilă a copiilor, în așa fel încât să nu existe discrepanțe foarte mari. Am mai avut activități de genul peer education, când copiii care au ales să fie sprijin pentru colegii lor rămâneau la școală. Într-adevăr, a fost dintr-un grant această activitate și ne permiteam să acordăm o masă caldă copiilor și erau 30 de copii care rămâneau în fiecare zi la școală și îi ajutau, colegii mai buni îi ajutau pe cei care aveau nevoie de sprijin ca să își facă temele sau să aibă un decalaj cât mai mic cu colegilor din clasă. Asta a fost una dintre cele mai reușite activități pe care am avut-o și a schimbat foarte mult. În anul acela mi-amintesc că a scăzut numărul de corigenți, numărul de repetenți, a crescut promovabilitatea, a crescut media la evaluarea națională. Deci a fost un salt extraordinar și ne-am dat seama că fiecare copil trebuie tratat și plecat cu el la drum de acolo de unde este el. Că dacă îl compar un copil de 3 cu un copil de 9 sau de 7, este total inechitabil. Copilul ăla de 3 trebuie să ajungă și el măcar la 4, la 5 și așa mai departe. Și cu grijă, cu răbdare, poate să depășească startul mai puțin bun pe care l-a avut la început. De asemenea, am avut în decursul timpului multe cereri de copii cu nevoi speciale care erau obligați să părăsească anumite școli și veneau la noi pentru că au fost întotdeauna bine primiți. În afară de copiii care aveam noi în circa noastră școlară, am povești extraordinare de copii cu autism care s-au integrat foarte bine și au evoluat extraordinar în colective de copii și nu în școli separate sau învățând acasă la domiciliu. Am exemple de copii care au venit din străinătate, neștiind limba română niciun pic și care s-au adaptat foarte bine și copiii sunt prietenoși și au primit foarte bine un nou coleg sau o nouă colegă și atunci lucrurile au decurs foarte firesc, fără niciun fel de trecere grea a celui venit la noi. Sau copii care erau pasageri în România, copii de imigranți care stăteau la noi în țară 6 luni sau câteva luni și îi aduceau părinții la școală și ne gândeam că de multe ori noi ne plângem și credem că nu avem destule. Și ne gândeam la părinții aceia care știau că vor sta câteva luni într-o țară și aduceau copiii la școală și acei copii erau integrați, acei copii se bucurau de educație și plecau mai departe. Dar nu, nicio secundă ei nu erau neglijați. Educația era pusă pe primul loc și admiram acei părinți și le spuneam cât de luptători sunt și cât de mult își doresc ca să nu rămână copiii fără educație. Cam astea au fost așa câteva elemente pe care le-am pus. Ce am mai făcut, era o mare bătălie la noi în clasa 5-a pe o clasă de intensiv engleză. Și atunci, văzând că erau multe situații în care erau nemulțumiri din partea unora că nu ajung în clasa aceea, erau cumva, și între colegi simțeam o mică tensiune, că eu sunt de la clasa de intensiv engleză și ceilalți erau altfel. Și atunci am ales să nu mai facem concurs la clasa 5-a și să introducem un opțional de limba engleză la toate clasele care își doreau să cunoască mai bine limba engleză. Și în felul acesta am stins cumva o mică disensiune care putea să apară și între părinți și între copii. Este foarte important ca să ne acceptăm așa cum suntem și să nu ne comparăm între noi. Și să știm că aici găsim locul potrivit în care să ne dezvoltăm ca și comunitate, dar nu numai atât. Copiii știu că sunt
sunt bine și se simt bine aici la noi. Practic ați virat de la un sistem care mergea spre elitism spre un sistem integrat, inclusiv, da. Am lucrat integrat, practic, și în familii, și cu colegii mei. Nu vă ascund faptul că colegii noștri, profesorii, au beneficiat de foarte multe traininguri pe zona de incluziune, pe zona de interculturalitate, pe zona de istoria romilor, că noi avem comunitate romă de peste 23% în circa noastră școlară și a trebuit să-i cunoaștem bine și să știm bine și să înțelegem, de fapt, care sunt deosebirile între ei și noi și să-i acceptăm așa cum suntem. Am avut chiar un eveniment în care, de Ziua Internațională a Romilor, am invitat romi de succes din comunitate care ne-au povestit cum au ajuns să aibă o afacere de succes, cum au ajuns, spre exemplu, o fostă elevă care are o mică afacere în un centru de înfrumusețare și unde face și cursuri acreditate și pregătește practic noi tineri care să aibă o meserie. Și au fost foarte uimiți că ne-am gândit la ei, că i-am adus aici, dar ce nimeni nu ne-a întrebat niciodată nimic. Cum adică, de ce să venim? N-am mai vorbit în public. Nu trebuie să faceți nimic decât să spuneți ceea ce ați făcut și cine sunteți. Și așa au văzut și copiii noștri de ai școlii ce înseamnă să fii tenace, ce înseamnă să fii cinstit, ce înseamnă să muncești, ce înseamnă să-ți dorești să fii propriul tău stăpân și să fii sigur pe tine și să ai încredere în tine că poți să reușești. E foarte important să vadă copiii și să audă lucruri și să audă oameni care au succes. La fel se procedează, spre exemplu, și avem un grup de copii care fac arte marțiale și antrenorii lor le aduc sportivi de succes la întâlniri ca să le explice ce înseamnă să fii un sportiv de succes și cum se ajunge la performanță. Câtă muncă este, câtă determinare, cât timp pus la dispoziție și câtă pasiune până la urmă. Pentru că îmi spuneați despre fosta elevă care acum are o afacere de succes, dacă mai aveți un exemplu, două, care vă sunt așa aproape de suflet, de elevi care cumva ați simțit că trecând prin această școală și beneficiind de experiența acestei școli, și-au construit altfel viața. Păi cum să nu am o tolbă plină de exemple. Spre exemplu, un copil foarte bun care a fost olimpic național la chimie, ajungând la liceu a fost olimpic internațional la chimie și ulterior a mers la Cambridge în Marea Britanie și a făcut studii. Un alt elev care ne-a fost aproape, chiar l-am chemat la un alt eveniment la o televiziune, care a terminat Politehnică, un copil foarte bun și care chiar cocheta cu ideea de a veni să fie profesor. Ce am un job foarte bun, sunt foarte bine plătită, ce nu știu, cred că mi-ar plăcea să mă întorc. Sunt foarte mulți copii foarte, foarte buni, medici de asemenea, ingineri, lucrează la firme mari, sunt foști elevi care ei la rândul lor sunt șefi de departamente care au în subordine 60 de angajați, de colegi sau mai mulți. Sunt foarte mulți copii care au reușit în viață și sunt niște exemple extraordinare și noi știm despre ei, fie de la rudele lor, fie de la colegi care mai află. Acum, cu rețelele de socializare este foarte ușor să ajungem unii la ceilalți. Sunt foarte mulți copii care au ajuns foarte bine, dar sunt și copii care au plecat din familii de analfabeți și care acum, spre exemplu, au o meserie. Sunt șofer de taxi. M-am trezit într-o zi pe stradă trecând, mă claxona o mașină, eu nu prea întorc capul și de mă strigat: doamna directoare, sunt eu, nu-ți mă mai țineți minte? Și eu sunt acum șofer de taxi. Mă, bravo ție, bine că ai o meserie, bine că îți întreții familia și ai cu ce. Este lăudabil pentru ce faci. Deci sunt exemple din toate zonele, de la un olimpic internațional și absolvent de Cambridge până la un șofer de taxi care are, sau un elev împreună cu tatălui care aici lângă școală au o afacere foarte bună pe zona de service auto. Și băiatul chiar s-a desprins de tata și și-a construit propriul lui service, plecând de a merge cu tata la servicii și a vedea cât de greu și cât de mult se muncește și pe urmă: tata, eu vreau singur. Și și-a făcut și el propria lui afacere. Un copil care era modest la școală, n-aș fi zis și n-am fi estimat că în viitor el o să ajungă un patron. Și iată că se întâmplă acest lucru. Dacă sunt încurajați, dacă au mediul potrivit, dacă
nu se face deosebire și nu sunt comparați unii cu ceilalți. Copiii înfloresc și se dezvoltă foarte frumos. Și au curaj în viață, ceea ce e foarte important. Așa e. Ce am observat eu interesant, revenind aici în școala Ferdinand și auzind de proiecte care, de-a lungul timpului care s-au desfășurat aici, am remarcat că spre deosebire de alte comunități aici, toate părțile cumva sunt pe aceeași, sunt la masa dialogului, toată lumea este deschisă. Sau cel puțin așa, asta e percepția din afară, adică și școala este deschisă față de părinți, față de autorități, față de membrii comunității, chiar și oamenii de afaceri din comunitate. Și comunitatea vine în școală și la fel faptul că administrația totuși are urechile deschise. De cele mai multe ori auzim de faptul că administrația ignoră școala, ignoră educația, dar cumva ați reușit să-i aduceți pe toți în povestea asta și care sunt mesajele cheie pe care le transmiteți astfel încât toată lumea să-și deschidă și urechile, dar și sufletul și să vină cu inima deschisă la dialog și să construiască împreună. Este foarte important ca un reprezentant al autorităților locale să cunoască școala. De la A la Z, când au venit acum câțiva ani, 4 ani, consilierii să cunoască școala din Consiliul de Administrație, au stat aici 3 ore și au mers din subsolul școlii până în mansardă. I-ați condus? I-am condus peste tot și le-am spus care sunt vulnerabilitățile noastre și ce ne mai trebuie. Și ce am avea nevoie să mai, bineînțeles, argumentând tot ce ne doream. Și au rămas, și noi am fost încântați văzând interesul și disponibilitatea de a ne cunoaște și așa am rămas într-un dialog permanent. Apoi nu ascund faptul că uneori sunt părinți care privesc diferit o anumită direcție în care am luat-o. Spre exemplu, era o colegă foarte necăjită la o întâlnire în toamna aceasta de la clasa ei, cu o mamă spunea că ea nu crede în acest COVID și în mască și ea de ce trebuie să trimită copilul la școală cu mască, că nu își dorește asta și că e o prostie și nu știu ce. Și s-a întâmplat ca eu să particip la o altă clasă, doamna având 2 copii și la fel a făcut același lucru și în prezența mea. Eu nu cred în asta, eu cred că n-ar trebui să poarte mască copiii și am spus, doamna, este părerea dumneavoastră, este alegerea dumneavoastră dacă doriți sau nu pe stradă sau în alte locuri publice să puneți copilului mască sau nu, însă la școală copilul trebuie să respecte niște reguli. Regulile sunt acestea, îmi pare foarte rău când se intră pe poarta școlii și până când copilul iese din școală va trebui să respecte aceste reguli. Nu vreau să ne certăm, nu vreau să ne supărăm, dar asta e contextul și așa îl înțelegem și așa trebuie să-l respectăm. Mai sunt, spre exemplu, iarăși, când am făcut orarul, au fost părinți care nu aveau cum să ia copiii, că lucrând mai puțin sau lucrând pe 2 grupe cu copiii, nu puteau să-și aducă sau să-și ia copiii la ora 10:30, 11 și era o problemă. Și au fost multe situații în care va trebui să schimbăm copilul de la o grupă la alta sau găsim soluții. Întotdeauna lăsăm loc de dialog. Nu avem idei preconcepute sau nu rămânem, eu asta cred, eu asta fac și nimic nu mă mută nimeni de la ideea mea. Căutăm întotdeauna să rămânem în dialog permanent. Asta e foarte important, să nu fim refractari și mai ales să nu fim categorici. Să fim deschiși, să fim flexibili. Numai așa putem construi și ne putem ajuta unii pe alții până la urmă. Că nu e ușor nici de o parte, nici de cealaltă. Și ce am mai făcut și am spus adesea, noi nu suntem aici în grupuri diferite. Suntem așa, cel mult dacă vrem pe vârstă, să zicem, sunt copiii și sunt adulții. Adulții sunt fie părinții, fie profesorii, dar toți adulții vor același lucru. Să crească împreună copii fericiți. Haideți împreună să găsim soluții ca să fie bine la școală. Și dumneavoastră acasă să păstrați cumva direcția pe care noi o dăm aici. Asta este. Și ne-am întâlnit și ne întâlnim adesea cu părinții și întrebăm cu ce vă confruntați, cu ce ați mai dori, cu ce nevoie aveți. Și pe timpul pandemiei am făcut întâlniri, am invitat psihologi și care ne-au fost de folos și nouă și lor, pentru că e o situație foarte delicată și toți avem de învățat de pe urma acestei situații și haideți să vedem cum o trecem, cum o traversăm încât să ne fie bine tuturor. Cam mesajul ăsta este flexibilitate, deschidere și dorință de dialog. Cum se întâmplă acum când copiii nu vin în școală
Există atâtea probleme tehnice și sunt copii care nu au acces la tot felul de device-uri pe care ar putea să învețe. Cum procedați? Cum se descurcă cadrele didactice totuși să păstreze legătura cu toți copiii și să-i păstreze în procesul educațional fără sincope și să gestioneze această situație complicată? Da. Păi înainte de începerea școlii au fost două direcții pe care am umblat. Mai întâi au fost pregătirea cadrelor didactice, să vorbim toți aceeași limbă și să lucrăm toți pe aceeași platformă, că am mers pe lucruri diferite în funcție de nevoile copiilor. Cei care n-au avut niciun fel de device primeau acasă poze pe WhatsApp sau mai știu cum la lecție sau teme, iar ceilalți aveau laptopuri și tablete deschise. Deci odată am mai făcut încă o dată o analiză a ceea ce ne trebuie și am comandat pentru fiecare clasă laptopuri și am instalat camere web, încât am fost în scenariu galben, să putem preda și de la școală și copiii care sunt acasă să aibă posibilitatea să vadă lecția. Apoi colegii mei au toți laptopuri și pentru copiii care nu au alt device decât telefonul, sunt comandate 400 de tablete care urmează să sosească, încă n-au sosit, dar ei au măcar acasă cumva posibilitate, deci nu sunt în imposibilitate de a participa, doar că au doar telefoane și ceea ce nu e tamam bine, dar cam asta am făcut, participă, își fac temele, își trimit, avem platformă, da, pe care se lucrează. Și unii profesori se simt mai bine la școală și vin la școală și țin lecția din clasa fără elevi, practic, acum, de când s-a instituit măsura de a rămâne acasă toată lumea. Că se simt mai bine la școală, că au tablă mai bună decât acasă. Alții stau acasă și au tot ce le trebuie acasă. Tablete, laptopuri și ce mai au nevoie pentru a intra în contact cu copiii și a ține lecțiile. Totul este transparent, cunoscut, orarul este cunoscut, părinții știu, e o legătură permanentă între școală și familie și copii. Mai sunt copii care nu intră întotdeauna și se mai eschivează de la ore. Nu e ca și cum am fi la școală. Deci ideal ar fi să fim la școală toți fizic. Dar ce să facem? Poate o trece și valul acesta. Pentru că acum treceți într-o altă etapă și veți fi bunică, vă veți ocupa mai mult sunteți bunică, vă veți ocupa mai mult de familie. Uitându-vă așa în urmă la toate proiectele pe care le-ați adus aici în școală și împreună cu colegii le-ați implementat, care vi se pare că a fost un proiect sau o acțiune care a schimbat așa cursul lucrurilor? O intervenție pe care ați face-o și ați zice, da, în școlile care activează în comunități care sunt fie multiculturale sau pur și simplu eterogene din tot felul de puncte de vedere, o activitate care ajută sistemul să fie deschis tuturor copiilor. Este foarte important să cauți parteneri, că este comunitatea locală, că este un partener din societatea civilă. Când vezi că tu nu te descurci sau nu știi să găsești un răspuns la o problemă pe care o ai, mergi în afară și o cauți acolo. Și, nu știu, sunt atât de multe posibilități astăzi, de la companii, societăți civile, instituții de învățământ superior, cu care poți să faci parteneriat și poți cumva să ajuți acolo unde este nevoie. Deci nu mi se pare nimic imposibil, mi se pare că e atât de simplu de făcut și trebuie să-ți cunoști întâi comunitatea. Ce am eu în comunitatea asta? Care sunt avantajele? Faci o analiză SWOT, pur și simplu. Ce am eu aici? Cu ce mă confrunt? Ia să vedem, pot să transform eu problema aceasta într-o oportunitate? Cum o transform? Uneori pot să o transform printr-un proiect, printr-un grant. Alteori pot să găsesc un sponsor. Spre exemplu, anul trecut am trimis o scrisoare, acum 1 an și jumătate, am trimis o scrisoare că aveam nevoie de
să ne modernizăm cumva și toată aparatura electronică. Am trimis o scrisoare la o companie în care am povestit cine suntem noi și ce facem. Și am primit cadou de la ei, tocmai își schimbau aparatura electronică, 60 de laptopuri. Pe alea au fost o mană cerească. Am schimbat laptopurile din laboratorul de TIC, am dat la profesori care nu aveau și așa mai departe. Ele au devenit pentru noi un prim element foarte important. Deci o scrisoare contează. O trimiți la o firmă. Uite, acum, spre exemplu, firmele își construiesc bugetele pe anul viitor. Trimite o scrisoare tu, școală. Uite cu ce mă confrunt eu aici, la o firmă, nu știu. Ei dai pe internet. Firme care au ca domeniu, știu și eu, IT-ul. Dacă ai nevoie pe zona asta. Firme care au sau care lucrează pe ecologie sau care au un CSR pe ecologie. Și atunci trimiți scrisorica aceea, te pun acolo pe listă și ei când își bugetează știu că tu ai nevoie de ei. Deci nu e la îndemâna oricui să facă asta. Orice ai nevoie poți să rezolvi. Dar trebuie să faci tu un pas. Tu ca școală trebuie să ieși din pereții și din curtea în care ești și să știi că în exteriorul tău sunt o mulțime de posibilități.